La câțiva pași de Piața Amzei, o casă ridicată în 1908 continuă să fascineze generații. E mai mult decât o clădire emblematică a Bucureștiului vechi, este un exercițiu de recuperare a memoriei urbane. Casa Mița Biciclista și-a recăpătat identitatea printr-un proiect de restaurare în care piatra naturală, materialul definitoriu pentru Belle Époque, devine elementul ce leagă trecutul de prezent. Ne-am dorit foarte mult să folosim materiale care ar fi putut fi materialele originale, pentru că atât cât la etaj totuși au mai existat elemente regăsite în clădire în situ. La parter, spațiul comercial a fost reamenajat de foarte multe ori de-a lungul timpului și el s-a schimbat complet. Pur și simplu n-am mai găsit nimic. Dar noi am preferat să folosim alamă masivă în toate detaliile mobilierului, în special marmură și piatră. Am folosit o tehnică de tip entarsie, deși acum prelucrată într-un mod modern, pentru pardoseală. Am vrut să aducem și draperiile aceste groase de catifea, atât la barul etajului cât și la jos, în parter. Arhitectura casei trimite direct la Parisul începutului de secol, volumetrii Beaux-Arts, detaliile Art Nouveau și ornamentație sculptată în piatră. În perioada comunistă, clădirea a fost compartimentată, suprapopulată și apoi abandonată. Restaurarea a însemnat readucerea la lumina unui reper al Bucureștiului cosmopolit, așa cum fusese în epoca Miței Mihăiescu. Am deschis casa în premieră după 35 de ani în care, 30 și ceva de ani în care a fost abandonată, a fost locuită de oameni ai străzii, a fost locuită de foștii chiriași. Am deschis casa cu un bal în noiembrie 2022 și ulterior cu o serie de petreceri de Crăciun care au avut foarte mult succes. Noi am plecat de la ideea de a transforma de a folosi și de a transforma întreaga casă. Redescoperirea a început cu saloanele istorice de la etaj, unde tencuielile, profilele și sobele Art Nouveau încă supraviețuiau. De aici a pornit reconstrucția întregii case, adaptată unui nou tip de viață urbană. A trebuit să revenim după proiectul de restaurare făcut de Smaranda Baciu, că să adaptăm clădirea și să o amenajăm suplimentar pentru noua ei funcțiune și noua ei destinație de stabiliment creativ, în care erau nevoie de spații adaptate pentru funcțiuni culturale, expoziții, dar în același timp și neapărat un bar, cel care îl avem în spatele meu, dar și braseria de la parter, împreună evident cu bucătării, alte spații, toalete, alte spații care vin ca anexe acestei funcțiuni. Așadar, munca noastră a fost mai degrabă să dăm o interpretare prin design și să amenajăm de la zero braseria, pentru că era singurul spațiu neamenajat în clădire. În acest proiect, piatra naturală devine limbaj vizual. Folosită inițial pentru scări, ancadramente și elemente decorative, astăzi revine ca material central în barul de la etaj, în pardoseala braseriei și în numeroase detalii care respectă tradiția locului. Brieful primit atât de la beneficiari cât și de la echipa de arhitecți a fost unul destul de complicat, pentru că vorbim de un proiect a unei vile vechi a Bucureștiului, un proiect unde trebuia să ținem cont de foarte multe detalii structurale, o vilă care exista și care era renovată. Brieful pe care l-am preluat noi și l-am dus mai departe în echipa internă a fost unul destul de simplu. Ne-am dus înapoi la rădăcini și am pornit de la un bloc de piatră pe care ulterior l-am adaptat cerințelor, nevoilor și așteptărilor beneficiarilor. Barul este o piesă simbol, o reinterpretare contemporană a spațiilor intime din perioada Miței. Formele rotunjite, reflexiile metalice și textura pietrei creează o atmosferă care duce mai departe povestea casei fără a o imita. Este o rescriere, nu o reproducere. Un alt punct central în acest proiect a fost zona barului. A fost o provocare să găsim un material care să se încadreze în acel brief istoric în primul rând. În al doilea rând să fie un material rezistent, pentru că vorbim de un spațiu Horeca, un spațiu public ce nu are parte de atâta îngrijire precum în cazul unui spațiu privat. Drept urmare, am mers pe o marmură cu calități tehnice foarte bune, o marmură pe un gri albăstrui, o marmură pe care am folosit-o pornind de la blocuri și lastre selectate,
exact pe nuanțele pe care și le-au dorit echipa de arhitecți. Barul este o invitație către budoarul ei, iar pe când braseria, care este unul dintre cele mai deschise spații al clădirii și are vitrine mari către ambele străzi, Biserica Amzei și Cristian Tel, devine un spațiu al orașului. Am vrut să-l interpretăm ca salonul ei de oaspeți. Modelul floral al pardoselei din piatră este inspirat de cromatica și energia Mariei Mihăescu și face referire la un episod celebru din biografia sa, Bătaia cu Flori, evenimentul care a consacrat-o la început de secol, inclusiv în cercurile mondene din Franța. Este un omagiu acelei exuberanțe folosind tehnologie contemporană și execuție artizanală. Și pentru noi, pentru echipa de la Cumulus, a fost un exercițiu de imaginație, un exercițiu foarte interesant, în care am vrut să facem pași și să conectăm amenajarea, designul cu personalitatea protagonistei casei. Pornind de la cele blocuri de marmură pe care le-am selectat împreună, vorbim de un material general al proiectului, de o marmură crem, de un burdur bej, acolo unde am selectat blocuri speciale pentru a realiza acest proiect și ajungem până la o paletă coloristică foarte mare pe pardoseala localului, cu nuanțe. Reconstrucția nu se oprește în interior. Casa funcționează astăzi în întregime. Parter, etaj, mansardă, extensie contemporană și spații pentru expoziții. Inspirația pariziană poate fi regăsită în fiecare colț din acest proiect. Edmond este profund impresionat și inspirat de Paris și de vremurile copilăriei lui din acel oraș, din micul Paris, din București, și atunci, în cadrul briefului pe care l-am primit toți cei care am participat la acest proiect, au fost foarte multe elemente care ne-au legat de Paris. Mi se pare foarte important în practica noastră de arhitecți să înțelegem cum se lucrează cu o clădire veche, să înțelegem bine materialele cu care putem interveni pe ea, tehnicile de punere în practică și în operă a acestor materiale, pentru că ele sunt specifice și trebuie să respecte clădirea. Restaurarea a reactivat un întreg colț al Bucureștiului, readucând în circuit o clădire care altădată își pierduse identitatea. Ceea ce ne-am dorit și cred că am ajuns astăzi, pentru că în acest moment casa este deschisă în întregime, este să avem un punct în care, pe de o parte, ospitalitatea, și aici mă refer la restaurantul de la parter și la salonul de la etajul 1, care sunt deschise, ospitalitatea se intersecteze cu entertainmentul, petrecerile cu care am și început, și cu partea culturală și cu partea comunitară. Casa Mița Biciclista arată cum poate fi salvat patrimoniul atunci când arhitecții, meșterii și furnizorii lucrează cu aceeași viziune. Piatra naturală devine aici martorul unei continuități, material nobil adaptat noilor funcții fără să piardă legătura cu arhitectura originală, un exemplu de restaurare responsabilă în care povestea locului este dusă mai departe prin design și materiale durabile.